Numele meu e Jean Maria Nadiana, m-am născut în data de 8 septembrie 1997 în Timișoara, județul Timiș. Am fost adoptată în anul 1999. Înainte de a fi adoptată mă chema Gal Maria Nadiana. Pe mama mea biologică o cheamă Gal Lucia și a stat în Feciunău. Acum cred că stă în Dineaș. Despre tată, unchi, mătuși și alte neamuri nu știu nimic. Cred că am doi frați mai mari și unul mai mic. Vreau să-mi găsesc mama biologică.